Fiul meu a pus mâna pe mine în propria mea bucătărie și eu nu am scos un singur cuvânt. Dar a doua zi dimineață, când a coborât scările, crezând că lipsa lui de respect a rămas nepedepsită, a înghețat de spaimă când a văzut cine stătea la masa mea din sufragerie. Eu eram în capul mesei, netezind fața de masă din dantelă. Când Mihai a intrat cu aerul lui de stăpân al lumii, nici măcar nu a observat umflătura de pe buza mea. Era prea concentrat pe el însuși. A apucat o chiflă pufoasă, a mușcat din ea și a început să vorbească despre cum aveau să se schimbe lucrurile în casa asta. Dar cuvintele i s-au oprit în gât când scaunul de lângă mine s-a mișcat. Fața lui, încă roșie de la alcoolul din noaptea precedentă, a devenit instantaneu cenușie, de parcă ar fi văzut o nălucă. Chifla i-a căzut din mână și s-a sfărâmat pe podea. În secunda aceea a înțeles că tăcerea mea de seara trecută nu fusese frică, ci o sentință. Dar pentru ca voi să înțelegeți cum am ajuns la micul dejun care semăna mai mult cu o sală de judecată, trebuie să mă prezint cum se cuvine. Numele meu este Gheorghe Popescu, am 68 de ani. Sunt văduv și locuiesc într-un cartier vechi din Constanța, un oraș port la mare, din acela cu case bătrâne, cu prispe largi, balcoane din lemn și stejari uriași care umbresc strada. Am fost mereu un om tăcut. Mi-am crescut fiul singur după ce soția mea, Maria, a murit. Am muncit orice trebuia ca Mihai să nu ducă lipsă de nimic. Dar până acum, aproximativ 6 ore, nu știam că dorm cu dușmanul sub același acoperiș. Totul s-a întâmplat. Sau poate totul s-a rupt în sfârșit în jurul orei 3:00 dimineața. Mihai a venit acasă. Eu eram în bucătărie, stăteam în balansoarul meu și ascultam un cântec religios la radio. Foarte încet, ca să-mi calmez nervii. Afară ploua puternic, dar ce m-a speriat a fost sunetul cheii care zgâria în broască, stângace și agresive. S-a împiedicat intrând, mirosind a tărie ieftină și țigări. Am rămas tăcut și a aruncat cheile pe măsuța din hol și am auzit ceva spărgându-se. Era vaza mea albastră din ceramică, cea care fusese a bunicii mele. Nici măcar nu și-a întors capul. A intrat în bucătărie și, când m-a văzut, furia lui părea să se umfle și mai tare. A început să strige, spunând că totul era vina mea, că viața lui era un dezastru, că îmi păsa mai mult de casă și de vechiturile mele decât de el. M-am ridicat încet și i-am spus: "Tată, du-te la culcare, nu ești în apele tale." Asta a fost. Această sentință a fost declanșatorul. S-a năpustit asupra mea, un bărbat de 41 de ani, puternic, împotriva propriului său tată. M-a apucat de brațe și m-a scuturat atât de tare încât am simțit că-mi clănțăne dinții. Apoi m-a împins, am zburat în spate, lovindu-mă de vitrina veche. Lemnul tare mi-a lovit spatele și capul mi s-a izbit de sticlă. Și nu s-a terminat acolo. A ridicat mâna și mi-a tras o palmă peste față. Lovitura a sunat sec. Durerea a fost fierbinte și imediată. Am simțit gust de fier în gură. Buzele mi s-au despicat. Nu am țipat. Nu am plâns. Am rămas acolo, ghemuit pe podea, privindu-l. Iar el a pufnit. S-a întors și a urcat scările, lăsându-și tatăl sângerând în bucătărie. Tăcerea care a rămas apoi în casă era grea, densă. Genul de tăcere care rămâne când ceva se rupe și știi că nu poate fi reparat. M-am dus la baie în hol. M-am privit în oglinda mică și mi-am spălat fața cu apă rece. Am văzut tăietura de pe buză, începutul unei vânătăi pe obraz. În momentul acela, privindu-mă în ochi, nu am văzut o victimă. L-am văzut pe Gheorghe, omul care supraviețuise prea multor lucruri ca să mai suporte și asta. Am decis chiar acolo că aceasta avea să fie ultima dată. M-am întors în bucătărie, am curățat sângele și, în loc să mă duc să plâng în pat, am început să gătesc. Era singurul lucru pe care îl puteam face ca să nu-mi pierd mințile. Am scos făina, untul, drojdia. Am luat setul nou de tăvi de copt antiaderente, de culoarea șampaniei, pe care mi-l trimisese sora mea, Sanda. Mi-a spus că sunt cele mai bune, că nimic nu se lipește de ele și că sunt și frumoase și rezistente.
Le-am folosit toată noaptea. În timp ce lumea dormea și fiul meu sfărăia la etaj, am copt 10 de chifle pe acele tăvi. De fiecare dată când frământam aluatul, mă gândeam la ce trebuia să fac. Cu fiecare șarjă aurie care ieșea din cuptor, planul meu devenea mai clar. Nu aveam să mă lupt cu strigăte, aveam să folosesc singurul limbaj pe care Mihai îl uitase, respectul și legea. Am aranjat masa ca și cum ar fi fost Paștele. Față de masă din dantelă, vesela fină, cafea proaspătă, totul perfect. Când ceasul a bătut 7:30, eram gata. Mirosul de mâncare plutea pe scări ca o momeală. Știam că va coborî și știam că va crede că totul era în regulă, pentru că un tată suportă totul. Nu-i așa? Ceea ce nu știa el era că de data asta răbdarea venea însoțită de dreptate. Mihai a coborât cu fața umflată de mahmureală și cu aroganța lui obișnuită. A văzut masa pusă și a schițat un zâmbet strâmb. A crezut că a câștigat. Dar la ora 8 fix a sunat soneria, iar lumea lui a început să se prăbușească. Prima șarjă de chifle a ieșit din cuptor puțin după 4 dimineața. Mirosul de unt s-a răspândit în bucătărie. E un miros care ar trebui să însemne acasă, duminici liniștite, odihnă. Dar în acea dimineață timpurie era mirosul hotărârii mele. Am așezat tava fierbinte pe grătar și metalul a făcut un mic țing în casa tăcută. Mâinile mele, acoperite de făină, arătau ca mâinile unei fantome. Mă mișcam cu un calm care nu-mi semăna, de parcă aș fi îmbrăcat o armură peste bătrânul care fusese pe podea cu câteva ore înainte. În timp ce pregăteam a doua tură de aluat, ochii mi-au căzut pe ceva de pe teșghea, lângă zaharniță. Era una dintre acele rame fotodigitale moderne cu ecran negru. Sanda mi-o dăruise de Crăciun. Gata cu albumele prăfuite, Ghiță, mi-a spus la telefon. Am cumpărat-o online, e frumoasă, încarci pozele și le redă una după alta ca să-ți amintești de vremurile bune. Și acolo era, defilând zi și noapte cu poze din viața mea, un ciclu de amintiri fericite, o reamintire constantă a tot ce pierdusem. Chiar când m-am uitat, a apărut o poză. Era Mihai. Cred că avea vreo 8 ani, stând într-o barcă de pescuit pe lac, cu părul ciufulit de vânt și un zâmbet uriaș care arăta spațiul unde îi lipsea un dinte. Ținea un peștișor cu ambele mâini, ca și cum ar fi fost un trofeu gigantic. Lângă el eram eu, mai tânăr, ținând undița și râzând. Iar pe mal, Maria, mama lui, întindea pătura de picnic. Imaginea aceea m-a lovit în piept. M-am sprijinit de teșghea, murdar de făină pe cămașă. Am închis ochii și nu mai eram în bucătăria mea la 4 dimineața cu buza spartă. Eram înapoi în vara aceea din 1990 la lacul Snagov. Îmi amintesc mirosul de cremă de plajă, pământ umed, râsul Mariei răsunând peste apă. Mihai petrecuse toată dimineața încercând să prindă ceva, atât de răbdător, atât de încăpățânat. Când, în sfârșit, a simțit smucitura în fir, strigătul lui de bucurie a speriat păsările din copaci. Tată, am prins, a chițăit el. L-am ajutat să tragă firul, calm, arătându-i cum să țină peștele. Privește, Maria, am strigat din barcă, cred că avem un pescar în familie. Mândria din vocea mea a fost unul dintre cele mai frumoase lucruri pe care le-am auzit vreodată la mine. Iar Mihai se uita la mine ca și cum aș fi fost un supererou, cu o adorație, un respect, o dragoste care părea indestructibilă. În ce moment s-a pierdut copilul acela? La ce cotitură a drumului am deraiat? Rama a schimbat pozele. Acum era absolvirea lui de liceu. El în roba albastră și diploma în mână. Eu lângă el, cu 30 de ani mai tânăr, zâmbind de parcă îmi crăpa fața. El era primul din familie care mergea la facultate. Biserica noastră, learsi Sfântul Nicolae cel Nou, a organizat o petrecere pentru el. Sanda i-a făcut prăjitura ei preferată cu cremă de brânză. Părintele Ioan a spus o rugăciune de la amvon, numindu-l tânărul nostru cărturar un exemplu pentru toți. Îmi amintesc că stăteam în strană și simțeam pieptul atât de umflat de mândrie, încât aproape mă durea. Gheorghe Popescu, soțul Mariei. Surorile din biserică șopteau, mândre de băiatul meu.
Maria noastră nu a apucat să-l vadă absolvind facultatea. A murit de un atac de cord masiv la docurile unde lucra, când Mihai era în ultimul an de liceu. A plecat la muncă dimineața, m-a sărutat pe obraz și nu s-a mai întors. Moartea Mariei a fost un cutremur care a zguduit temeliile casei, dar am supraviețuit. Am rămas puternic pentru Mihai. La priveghi mi-a strâns mâinile atât de tare încât mi-a lăsat urme de unghii. Nu a plâns în fața nimănui. A stat ferm, serios. În acea noapte, când toți au plecat, m-a îmbrățișat în bucătărie și s-a rupt în plâns pe umărul meu. De acum eu o să am grijă de tine, tată, mi-a spus. Promit că o voi face pe mama mândră de mine. Și pentru mult timp așa a făcut. A absolvit cu onoruri. A obținut un post bun la birou la același port unde lucrase mama lui și a cumpărat o mașină decentă. Ajuta la cheltuieli. Duminica mă ducea la biserică, stătea lângă mine în strană și cânta imnurile cu vocea lui profundă. Bătrânii din cartier se uitau la el și ziceau: Gheorghe, ai făcut o treabă bună. Maria ar fi mândră de băiatul ăsta. Am trăit din acea mândrie. El era fiul meu, lumina mea. Al vedea pe fiul meu transformat într-un om bun, respectat, era dovada că toate sacrificiile mele meritaseră. Imaginea din ramă s-a schimbat din nou. O poză mai recentă, un grătar în curte acum vreo 3 ani, la zilele orașului. Mihai era la grătar, purtând un șorț pe care scria regele grătarului. Era puțin mai plinuț, dar părea fericit. Vecinii erau acolo, judecătoarea Rodica, soțul ei, domnul Vasile, care încă trăia atunci. Arăta ca o viață perfectă, scoasă dintr-o revistă, dar fericirea e uneori doar o fotografie, un instantaneu înghețat. Pentru că exact după acel grătar au început să apară fisurile. Totul a început la locul lui de muncă. Restructurarea a fost cuvântul pe care l-au folosit. Portul se moderniza, aduceau oameni noi cu idei noi. Poziția lui Mihai, sigură de aproape 20 de ani, a fost brusc optimizată. L-au retrogradat, l-au trimis într-un colț cu mult mai puține responsabilități și, ce e mai rău pentru el, mult mai puțin respect. Pentru Mihai nu era doar pierderea unui titlu, era ca și cum i-ar fi șters memoria mamei sale. A simțit că moștenirea Mariei, o femeie care și-a dat viața acolo, fusese insultată. Nu mi-a spus detaliile la început. Pur și simplu a devenit mai tăcut. Dar era o tăcere diferită de a mea din dimineața asta. A lui era ascuțită, plină de spini. A început să vină acasă mai târziu. Respirația lui mirosea a alcool, dar eu mă prefăceam că nu observ. Ședințe lungi mințea el, iar eu mă prefăceam că-l cred. Apoi banii au început să fie puțini. Tată, poți să-mi împrumuți 1000 de lei, îți dau înapoi la sfârșitul lunii. I-am dat, nu i-a dat înapoi niciodată, apoi erau 2000 de lei și tot așa. Prima dată când a ridicat vocea la mine într-un mod care m-a speriat, nu o voi uita niciodată. A fost din cauza unei prostii, un robinet de la bucătărie care picura. Îl rugasem de 3 ori să-l verifice. Sâmbăta aceea l-am rugat din nou, în timp ce spălam niște verdețuri. El stătea citind ziarul, nici măcar nu s-a uitat în sus. Lasă-l să picure la naiba. Am mormăit cu o obrăznicie care m-a dezarmat, dar fiule se irosește apa și zgomotul mă enervează. Atunci a explodat. A aruncat ziarul pe masă cu atâta forță încât cana de cafea a sărit. S-a ridicat și pentru prima dată s-a înălțat deasupra mea. Nu mai era băiatul meu, mândrețea mea, ci un bărbat mare, înfuriat. Un robinet, a strigat, iar vocea lui a bubuit în bucătărie. Îți faci griji mai mult pentru un amărât de robinet decât pentru viața mea, care se duce pe apa sâmbetei. Dacă ar fi mama aici, nu ar fi permis asta. Era o femeie adevărată. Ar fi reparat ea, dar nu. Am rămas blocat cu tine, un bătrân care își face griji mai mult pentru un robinet decât pentru propriul fiu. Am făcut un pas înapoi. Inima îmi bătea sălbatic. M-am prins de marginea chiuvetei cu mâinile ude și reci. Nu era atât ce spunea, cât ochii lui. Era ceva în ei ce nu văzusem niciodată, o ranchiună murdară, veninoasă. Și pentru prima dată în viața mea
Am simțit frică de propriul meu fiu. Nu frica că îi se va întâmpla ceva, ci frica de ce ar putea face el. Nu am răspuns. L-am privit cum a apucat cheile de la mașină și a plecat trântind ușa. Am rămas în bucătărie, ascultând picătura. Pic, pic, pic. Fiecare picătură marca începutul unei noi ere în casa asta. Era fricii. Am oftat, revenind mental la acea dimineață rece. Mirosul de chifle umplea din nou cuptorul. Am scos tava cu mănușa, căldura lovindu-mi fața învinețită. Rama digitală s-a schimbat din nou. O poză cu Maria și cu mine în ziua nunții noastre. Atât de tineri, cu atâta speranță. O, Maria, și-am șoptit casei goale. Nu ți-ar plăcea deloc omul în care s-a transformat fiul nostru. Am întins mâna spre vas ca să încep a treia tură. Aveam să am nevoie de multe chifle. Aveam invitați importanți la micul dejun și știam că judecătoarea Rodica adora chiflele mele cu gem de caise. Ceasul vechi cu pendul din sufragerie a bătut ora 5. Clopotele adânci s-au extins prin casă, marcând o altă oră a veghei mele. Aveam deja 3 tăvi, chifle aurii care se răceau, aliniate ca niște mici soldați. Bucătăria mea, care fusese mereu refugiul meu, locul meu de creație, se transformase într-o cameră de război. Corpul meu începea să-mi trimită nota de plată. Spatele, unde lovisem vitrina, mă durea cu o înjunghiere constantă. Buza umflată îmi pulsa. Epuizarea mi intra în vene ca o otravă lentă. Aveam nevoie de cafea, tare. M-am dus la teșghea și am apăsat butonul de la cafetieră. Era una programabilă, cumpărată cu câteva luni în urmă. Roșie, frumoasă, asortată cu accentele din bucătărie. O cumpărasem, gândindu-mă că, dacă Mihai se va trezi cu miros de cafea proaspătă, poate va fi într-o dispoziție mai bună. Poate nu se va scula cu acel nor negru deasupra capului. Ce naiv să încerci să îndulcești amărăciunea unui om cu mirosul de cafea. Timp de luni de zile, acea cafetieră fusese doar un alt instrument în rutina mea de a umbla pe coji de ouă. Mă asiguram că cafeaua era gata, cana lui preferată, una mare, albastră, curată la locul ei, ziarul pe masă. Orice detaliu la întâmplare putea fi scânteia pentru o zi întreagă de insulte sau tăceri pedepsitoare. În timp ce apa fierbinte începea să picure pe filtru și aroma umplea bucătăria, m-am lăsat să cad în scaun pentru o clipă. Am închis ochii. Durerea din spate s-a intensificat și odată cu ea a venit un val de amintiri din ultimii 2 ani. Nu erau ca fotografiile fericite din ramă. Erau amintiri pe care le împingeam mereu în fundul minții. După acea primă explozie din cauza robinetului, nimic nu a mai fost la fel. Incidentul acela a deschis o ușă în interiorul lui, o ușă prin care a ieșit un monstru pe care nu-l cunoșteam, iar eu, de frică, de rușine, din dragoste de tată care putrezea, l-am lăsat să-și facă cuib în casa mea. Concedierea finală a venit 6 luni mai târziu. L-au chemat într-o vineri după amiază, l-au pus în biroul șefului și i-au dat o cutie de carton pentru lucrurile lui. 20 de ani aruncați la gunoi. A venit acasă palid, ducând cutia de parcă era un sicriu. Nu a plâns, nu a strigat. A lăsat cutia în mijlocul sufrageriei, s-a dus în camera lui și s-a încuiat timp de 2 zile. Am bătut la ușă, i-am dus mâncare, l-am rugat să iasă. Nimic. În a 3-a zi a ieșit, dar nu mai era el. Puținul care mai rămăsese din băiatul acela mândru, aplaudat de biserică, a dispărut. De atunci totul era vina mea. Dacă ploua, era vina mea. Dacă echipa lui de fotbal pierdea, era vina mea. Și mai presus de toate, absența mamei lui era vina mea. N-ai înțeles-o niciodată, îmi striga el cu o respirație care mirosea a băutură la ora 3 după amiază. Crezi că era fericită să se omoare la portul ăla și-a dat viața pentru tine și pentru casa asta? Și tu ce ai făcut? Ai transformat casa în muzeu. Te-ai închinat scaunului pe care stătea mai mult decât fiului pe care ți l-a lăsat. Era crud și era o minciună. Maria își iubea munca, era mândră să ne întrețină cu mâinile ei, iar eu o iubeam. Nu mă închinam lucrurilor, aveam grijă de amintiri. Dar cum explici asta cuiva care a decis să-și rescrie istoria pentru a-și justifica mizeria?
Casa, cândva refugiul meu, a devenit un câmp de luptă. Am învățat să citesc semnele, cum trântea ușa mașinii, sunetul pașilor lui pe verandă. Puteam ghici doar după asta dacă noaptea avea să fie de strigăte sau de tăceri înghețate. Ambele erau tortură. Manipularea financiară s-a înrăutățit. Nu mai cerea să împrumute. Începea să ceară imperios. A început să folosească cardul meu de credit fără permisiune. Am văzut extrasele, cheltuieli la baruri, magazine de băuturi. Am încercat să vorbesc cu el. Mihai, trebuie să controlăm cheltuielile. Răspunsul era mereu același. Sunt și banii mei, din banii lăsați de mama. Sau crezi că casa asta se întreține singură? A uitat că aveam pensia mea, pensia Mariei și ce mai câștigam făcând reparații și mici munci pentru vecini. Dar în capul lui totul era al lui. Casa, banii și, se pare, și eu eram la dispoziția lui pentru a fi folosit și maltratat. Am devenit prizonier în propria mea casă. Am încetat să-mi invit prietenii la cafea. Uneori vecina și cea mai bună prietenă a mea, judecătoarea Rodica, se uita peste gard. Ghiță, e totul în regulă. Nu te-am mai văzut de zile întregi și eu mințeam. O, Rodica, e reumatismul, știi? Mă odihnesc. Rușinea mă mânca de viu. Cum să recunosc că fiul meu, mândria cartierului, mă trata ca pe o cârpă? Cum să-i spun că mi-era frică în interiorul propriilor mei 4 pereți? Îmi amintesc o noapte, acum câteva luni, a venit acasă beat ca de obicei, dar de data asta era euforic. Câștigase niște bani la un joc de biliard. A intrat în sufragerie, unde mă uitam la televizor și s-a prăbușit pe canapea, râzând zgomotos. Voia să înceapă să vorbească, dar eu eram epuizat de acel carusel emoțional. Voiam doar liniște. Tată, sunt obosit. Mă duc să mă culc, i-am spus ridicându-mă. Schimbarea de pe fața lui a fost instantanee. Zâmbetul a dispărut. Sigur, a spus el cu venin, când în sfârșit sunt bine dispus, mă abandonezi. Dar când sunt la pământ, stai acolo și te uiți la mine cu fața aia de martir, de parcă aș fi un vierme, nu-i așa? S-a ridicat și s-a postat în fața mea, blocându-mi drumul. Nu m-a atins, dar s-a apropiat atât de mult încât i-am simțit respirația. A început să vorbească încet și era mai rău decât atunci când striga. Îți place asta, nu-i așa, tată? Îți place să mă vezi suferind? Te face să te simți superior. Văduvul sfânt care a sacrificat totul pentru fiul lui nerecunoscător. Asta e povestea pe care ți-o spui ca să dormi? A petrecut aproape 10 minute scuipând veninul acela spre mine, iar eu am stat acolo, înțepenit, micșorându-mă în interior. Când în sfârșit s-a îndepărtat, am urcat scările, tremurând. Am încuiat ușa și m-am așezat pe pat. Și pentru prima dată, după mult timp, am plâns. Am plâns în tăcere, apăsându-mi fața pe pernă ca să nu mă audă. Semnalul cafetierei m-a readus la dimineața planului. Cafeaua era gata. M-am ridicat, durerea din spate amintindu-mi că violența din acea noapte fusese diferită. Trecuse o linie. Mă atinsese într-o criză de furie, iar palma aceea nu fusese doar pe față, fusese pe suflet. Am deschis vitrina și am scos vesela bună, setul pe care mi l-au dat la nuntă, cu floricele albastre pictate de mână. Aproape că nu-l foloseam niciodată. Era pentru ocazii speciale, iar eu am decis că aceasta era tocmai cea mai specială ocazie din viața mea, ziua eliberării mele. Am aranjat masa cu o grijă aproape ceremonială. Față de masă din dantelă, farfurii, tacâmuri de argint pe care le lustruisem cu o săptămână înainte. Într-o vază mică am pus o camelie albă din grădina mea. Masa era frumoasă, o imagine a păcii și ordinii, o minciună perfectă. În timp ce așezam ceștile, m-am gândit la furtuna care continua afară, ploaia lovind geamul, vântul urlând. Simțeam că natura reflecta propriul meu haos. Dar pentru prima dată după mult timp nu mi-era frică de furtună, nici de cea care făcea ravagii afară, nici de cea care dormea la etaj. Știam că atunci când va răsări soarele, propria mea furtună avea să se dezlănțuie cu adevărat. M-am uitat la ceas.
5:45. Mai aveam timp să coc ultima șarjă de chifle și să dau telefoanele care aveau să schimbe totul. Casa era pe cale să se trezească, iar dreptatea, credeți-mă, avea să fie servită fierbinte cu cafea. Era exact fără un sfert de 3 când cheia a zgâriat în broască. Știu pentru că ceasul cu pendul tocmai bătuse ora 3 și numărasem cele 15 secunde care i-au urmat, pironit în balansoar, învelit în halatul meu gros din flanelă de culoare bleu marin. L-am cumpărat iarna trecută pentru că umezeala portului îmi intră în oase. În dimineața aceea îl strângeam la piept, căutând căldură, un fel de protecție împotriva frigului care venea din interiorul meu. Ușa a zburat ca și cum ar fi fost lovită cu piciorul și s-a izbit de peretele holului. Zgomotul a răsunat în casa tăcută, inima mi-a accelerat. Mi-am ținut respirația. Mihai a intrat, o siluetă tăiată pe fundalul luminii slabe a felinarului. Ploaia îl udase leoarcă, apa picura din părul și haina lui, formând o baltă întunecată pe podeaua de lemn. Arăta ca un animal rănit, nervos, căutând adăpost de furtună. A stat nemișcat o clipă, respirând greu, ca și cum ar fi mârâit, și apoi s-a mișcat. A luat mănunchiul de chei din buzunar și l-a aruncat cu toată puterea spre măsuța din hol. Am auzit scrâșnetul sec de ceramică, vaza mea albastră, a bunicii mele. Sunetul acela a fost ca și cum mi-aș fi auzit propria inimă frângându-se. Un suspin sec mi-a urcat în gât, dar l-am înghițit. Plânsul în momentul acela nu era doar un lux, era periculos. Nici măcar nu s-a uitat la ce spărsese. A trântit ușa și a venit spre bucătărie. Pașii lui grei, inegali, se apropiau. Mirosul a ajuns primul. O duhoare acră de tărie ieftină, amestecată cu ploaie și furie pură. S-a postat în pragul bucătăriei, corpul lui mare umplând tocul. Singura lumină era becul de deasupra aragazului galben, alungind umbrele. Ochii lui m-au găsit în întuneric. "Ce e, tată?" a bolborosit el, cu limba groasă de la alcool. "Stai aici în întuneric ca o fantomă, așteptând să-mi ții o predică, nu?" Nu m-am mișcat. Mâinile îmi strângeau brațele balansoarului, simțind lemnul uzat sub degete. Știam din experiență că orice gest putea fi luat drept provocare. Tăcerea era singurul meu scut. "Răspunde-mi!" a strigat el dintr-o dată, iar vocea lui a rezonat în oalele agățate pe perete. "Te rogi pentru sufletul meu pierdut? Sau ești mai îngrijorat de amărâta ta de vază veche pe care am spart-o?" Menționarea vazei, știind ce însemna pentru mine, mi-a dat un curaj pe care nu știam că-l mai am. Am încetat să mă balansez. M-am ridicat încet, cu mica demnitate care îmi mai rămăsese, spatele mi-a trosnit, l-am privit în ochi, căutând adânc orice urmă din băiatul meu. "Mihai, fiule," am spus, iar vocea mea a ieșit mai fermă decât mă așteptam. "Nu am să-ți țin nicio predică. Vreau doar să urci și să te odihnești. Ești ud leoarcă, o să răcești. Vom vorbi mâine, când vei fi mai bine." A fost cel mai rău lucru pe care puteam să-l spun. A încerca să fii rezonabil cu cineva care și-a pierdut rațiunea e ca și cum ai încerca să stingi un incendiu cu o linguriță de apă. Cuvintele mele, calmul meu, preocuparea mea părintească au sunat în urechile lui ca o insultă, ca și cum l-aș trata ca pe un copil. Fața i s-a strâmbat într-o grimasă de furie. "Nu-mi spune tu mie ce să fac," a urlat el, făcând un pas spre mine. A arătat spre fața mea cu un deget tremurător. "Tu nu înțelegi nimic, nu ai înțeles niciodată nimic. Trăiești în lumea ta de basm, cu vechiturile tale, amintirile tale, fantoma mamei. Lumea reală e acolo, tată, și mă mănâncă de viu, iar tu stai aici și îmi spui să mă duc la culcare." "Nu e vorba de asta, fiule," am început eu ridicând mâna în semn de pace. "Taci!" Strigătul a fost atât de violent încât m-am ferit. Și apoi s-a repezit. De data asta nu a fost o simplă împingere, a fost un asalt în toată regula. M-a apucat de brațele de sus cu o forță pe care nu o mai văzusem la el, o forță făcută din frustrare și alcool.
Degetele lui mi-au săpat în pielea subțire ca niște clești de oțel. Durerea a fost imediată. Mihai, oprește-te, te rog, am reușit să spun. Mă rănești. Nu asculta. Avea o privire pierdută, fixată pe ceva ce vedea doar el. A început să mă scuture înainte și înapoi cu violență. Corpul meu bătrân oscila ca o păpușă de cârpă, capul îmi mergea dintr-o parte în alta. Ochelarii mi-au zburat și au căzut pe podea cu un mic zdrângănit. Totul a devenit o pată, rafturi, frigider, masă. Îți pasă doar de lucruri. De casa asta, de ea, striga el. Eu n-am fost niciodată nimic pentru tine. Am fost mereu povara, fiul ratat al Marii Maria. Într-o clipă, picioarele mi-au încetat să mai atingă podeaua și m-a aruncat. Nu m-a împins. M-a aruncat. Am zburat spre peretele unde stătea vitrina bunicii mele. Timpul a încetinit. Am văzut lemnul întunecat, apropiindu-se încet și în același timp prea repede. Nu am avut timp să mă protejez. Impactul a fost brutal. Mai întâi, spatele meu, o lovitură seacă împotriva lemnului. Am simțit că mi se rupe șira spinării. Aerul mi-a scăpat într-un geamăt, iar imediat capul, târât de inerție, s-a izbit de colțul mobilei. O explozie de lumină albă în spatele ochilor, un trosnet sec în craniul meu. Lumea s-a albit pentru o secundă, un țiuit ascuțit mi-a umplut urechile. Am alunecat pe perete până pe podea, picioarele moi ca gelatina. Durerea era absolută, biciuri în ceafă, încuțite în spate, arsură în brațe unde mă ținuse. Eram amețit, dezorientat. Am încercat să mă concentrez. Totul se învârtea. L-am văzut la câțiva pași distanță, pieptul ridicându-i, pumnii strânși. Se uita la mine de sus cu o expresie pe care nu o puteam citi. M-am gândit, asta e, s-a terminat acum, își va da seama ce a făcut. Dar nu, a mai făcut un pas. M-am micșorat instinctiv, ridicând brațele ca să mă acopăr, iar mâna lui a venit deschisă, rapidă, violentă. Palma a rezonat cu un sunet umed, murdar. M-a lovit direct în față. Capul mi s-a smucit într-o parte. Am simțit cum buzele mi se despică lovindu-se de proprii mei dinți, iar gustul fierbinte și sărat al sângelui mi-a umplut gura. Acesta a fost actul final. A rămas acolo câteva secunde, uitându-se la mine. Eu zăceam pe podea, fiul meu, bebelușul pe care l-am învățat să meargă, să vorbească, să se roage, și nu-l recunoșteam. Omul care stătea în fața mea cu ochii aceia plini de ură era un străin, un intrus, un monstru, și apoi, fără să scoată un singur cuvânt, de parcă și-ar fi expulzat în sfârșit toată otrava, s-a întors. M-a lăsat acolo, învinețit și sângerând pe podeaua bucătăriei, și-a urcat scările. I-am auzit pașii grei deasupra, scârțâitul holului, apoi trântirea ușii lui. Sunetul acela i-a sigilat soarta lui și a mea. Tăcerea care s-a așternut în bucătărie după trântitură a fost cel mai greu lucru pe care l-am simțit în viața mea. Nu era o tăcere liniștită, era un vid, o tăcere de după o explozie, de după o bombă, când totul a fost distrus și praful nu s-a așezat încă. Se auzea doar ploaia, încăpățânată, și țiuitul constant din interiorul capului meu. Am rămas pe podea, ghemuit, cu brațele în jurul genunchilor, ca un bătrân speriat. Și pentru o clipă, exact asta eram, un bărbat de 68 de ani, singur, rănit pe podeaua propriei case din cauza persoanei pe care o iubea cel mai mult. Lacrimile au început să cadă, tăcute, fierbinți, alunecând pe obraj și amestecându-se cu sângele de pe bărbie. Nu erau lacrimi de furie, erau de durere absolută. Nu doar fizică, ci de trădare. Durerea de a te uita la fiul pe care l-ai crescut și de a vedea un străin. Durerea de a realiza că dragostea pe care ai dat-o, viața pe care ai dat-o, a produs asta. Un om capabil să ridice mâna la tatăl său. M-am gândit la Maria. Ce ar spune ea dacă m-ar vedea așa? Era o femeie dulce, dar fermă. În 30 de ani nu a ridicat niciodată vocea la mine. Își trata propriul tată de parcă ar fi fost făcut din sticlă.
Dacă ar vedea în ce s-a transformat fiul ei, inima i s-ar frânge din nou, oriunde s-ar afla. Imaginea soției mele mi-a dat o scânteie de putere. Nu puteam să stau pe podea plângând. Maria nu ar fi vrut asta. Nici mama mea, nici bunica mea, care au înfruntat lucruri pe care nici nu mi le pot imagina, cu atât mai puțin. Eram făcut dintr-un material mai dur. Uitasem. Cu un geamăt m-am împins în sus, ținându-mă de piciorul mesei. Lemnul rece era ancora mea. Încet, încet, centimetru cu centimetru, m-am ridicat în picioare. Picioarele îmi tremurau. M-am ținut de marginea mesei, respirând adânc ca să nu leșin. Totul se mișca. Când m-am simțit puțin mai stabil, am mers, sprijinindu-mă de mobilă, spre baia din hol. Fiecare pas mă durea. Am aprins lumina. M-am uitat în oglindă. Lumina galbenă era necruțătoare. Omul care se uita înapoi la mine era frânt. Părul meu cărunt, pe care îl port mereu pieptănat pe spate, era ciufulit, șuvițe lipindu-se de transpirație. Fața mea, obrazul stâng roșu, umflat, pielea din jurul ochiului înnegrindu-se deja într-un mov urât. Buzele despicate, umflate, cu o crustă întunecată de sânge uscat la colț. Am ridicat mâna și am atins vânătaia cu vârful degetelor. Pielea ardea și, atingând-o, nu simțeam doar durere fizică, simțeam umilință, rușine. Acel semn nu era doar o lovitură, era dovada vizibilă a eșecului meu, eșecul unui tată care nu a văzut monstru crescând, eșecul unui om care a lăsat frica să-l reducă la tăcere. Și exact acolo, privind semnul acela, tristețea a început să se transforme în altceva, ceva rece, dur, furie. Nu furia fierbinte, explozivă a lui Mihai. Era o furie rece, calculată, o furie care nu strigă, ci șoptește. Și ceea ce șoptea era niciodată iar. Am deschis robinetul de apă rece, mi-am cupat mâinile și mi-am stropit fața cu apă, odată, de 2 ori, de 3 ori. M-a usturat buza, dar era o durere care mă trezea. Am spălat sângele, transpirația, lacrimile. M-am uscat cu un prosop mic, tamponând în jurul rănii. M-am privit din nou. Bătrânul frânt dispăruse. Cel care se uita înapoi avea oțel în ochi. Era durere, una foarte adâncă, care poate nu avea să dispară niciodată. Dar frică? Numai. Frica arsese odată cu acea furie rece. În locul ei era decizie, un calm mortal, calmul cuiva care a atins fundul și a descoperit că pământul este stâncă și de acolo se poate împinge ca să se ridice. M-am gândit la opțiunile mele. Puteam să nu fac nimic. Dimineața aș fi pus machiaj dacă era nevoie, pentru a acoperi vânătaia. Aș fi spus că am căzut. Mihai ar fi putut coborî cu vocea pocăită a unui copil, plângăcios, promițând că nu se va mai întâmpla. M-aș fi prefăcut că-l cred și ne-am fi întors la același dans, umblând pe sticlă spartă până la următoarea explozie. Până când m-ar fi împins mai tare, până când capul mi-ar fi lovit un colț și nu m-aș mai fi ridicat. Nu, opțiunea aceea era moartă și îngropată. Puteam să-mi fac o valiză și să plec, să o sun pe Sanda, să-i cer adăpost, să-mi abandonez casa, amintirile, viața, să-l las pe Mihai acolo înnecându-se în amărăciunea și alcoolul lui. Dar casa aceea era a mea. Eu și Maria am plătit-o cu sudoarea noastră. De ce trebuia să fug eu? Nu făcusem nimic greșit, nu aveam să fiu fugarul. Am refuzat. A mai rămas doar a 3-a opțiune, cea mai grea, cea mai dureroasă, singura care putea să-mi salveze cu adevărat viața și, într-un fel, cine știe, și pe a lui. Am ieșit din baie. Bucătăria era încă în dezordine. Ochelarii îmi erau pe podea, lângă balansoar. I-am ridicat. Una dintre lentile era crăpată. I-am pus oricum. Crăpătura din sticlă era simbolul perfect al modului în care vedeam acum lumea. Totul era rupt. Am traversat sufrageria întunecată. Tic-tacul ceasului suna mai tare, marcând ritmul deciziei mele. M-am dus la telefonul, unul din acelea vechi cu disc, pe care îl am pe o măsuță laterală, dar nu l-am folosit. M-am dus în bucătărie și am luat telefonul fără fir, cel pe care l-am cumpărat acum câțiva ani,
cu taste mari, luminate, destinat pentru bătrâni. L-am cumpărat pentru că uneori degetele mi se înțepeneau de la artrită. Nu mi-am imaginat niciodată cât de recunoscător voi fi să am acele butoane mari, pentru că în momentul acela mâinile îmi tremurau, nu de frică, ci de o determinare nervoasă. Am dus aparatul în sufragerie, m-am așezat pe scaunul meu din capul mesei, același scaun unde, ore mai târziu, avea să se întâmple totul. Am respirat adânc și am dat primul telefon. Noaptea era încă întunecată, dar mintea mea nu fusese niciodată atât de limpede. Planul meu începea să se închege bucată cu bucată. Nu era un plan de răzbunare, era un plan de supraviețuire. Nu voiam să-mi distrug fiul, voiam să opresc monstrul în care se transformase și dacă pentru asta trebuia să-i frâng inima lui și pe a mea în mii de bucăți, așa să fie. Unele inimi trebuie să se spargă pentru ca lumina să poată intra. M-am gândit la fondul de ten pe care îl aveam aruncat într-un sertar pentru petele de vârstă, pentru cearcăne. Pentru o secundă m-am gândit să-l folosesc. Apoi am deschis sertarul, l-am văzut și l-am trântit la loc. Gata cu ascunsul, gata cu deghizatul. Adevărul, oricât de urât, trebuia văzut. Mai presus de toate, Mihai trebuia să-l privească direct în lumina zilei. Rușinea nu avea să mai fie doar a mea. Din momentul acela aveam să o împart cu el. Stăteam în întunericul sufrageriei, cu telefonul fără fir, greu, în mână. Tăcerea casei era aproape absolută, ruptă doar de ploaie și de bâzâitul electric al frigiderului. M-am uitat la tastele luminate. Fiecare număr părea o provocare. A forma numărul însemna a face totul real. Însemna a trece de un punct fără întoarcere. Pentru o secundă, tatăl din mine, cel care petrecea nopți întregi, îngrijind febre și ajutând la teme, a ezitat. O voce slabă a șoptit: "Este fiul tău, Gheorghe, singurul tău fiu. Cum o să-i faci asta?" Apoi pulsația din cap mi-a bătut puternic și gustul metalic mi-a revenit în gură. Îndoiala s-a evaporat. Omul acela care sfărăia la etaj nu era băiatul meu. Băiatul meu nu m-ar fi aruncat niciodată într-o mobilă, nici nu mi-ar fi tras o palmă. Omul acela era un străin periculos și trebuia să mă protejez. Am tras aer în piept și am format primul număr. Mâinile îmi tremurau, dar degetele apăsau ferm. Tonul de apel, acel brrr, a sunat obscen de tare în casa tăcută. Era aproape 4 dimineața. Trezeam o judecătoare pensionară de 73 de ani. La al treilea apel, o voce somnoroasă, dar instantaneu alertă, a răspuns: "Alo, Rodica, sunt eu, Gheorghe. Iartă ora, te rog." A fost o pauză. Am auzit-o mișcându-se, foșnet de așternuturi. Somnolența a părăsit-o instantaneu, înlocuită de îngrijorare. "Gheorghe, pentru Dumnezeu, ce s-a întâmplat? Ești bine?" E vorba de Mihai. Judecătoarea Rodica Rivas mi-a fost vecină de peste 40 de ani. Ne-am văzut copiii crescând ușă în ușă. Ne-am îngropat soții la câteva luni distanță. Am împărțit nenumărate cești de cafea pe prispă, dar Rodica e mai mult decât o prietenă. Înainte de a se pensiona, a fost una dintre cele mai respectate judecătoare din regiune. Una dintre acele femei care a înfruntat un sistem făcut pentru bărbați și a învins. Mintea ei e mai ascuțită decât orice cuțit. Prezența ei impune respect în orice cameră. Dacă cineva putea înțelege amestecul de dragoste și teroare pe care îl purtam în mine, era ea. Am înghițit în sec, rușinea îmi ardea în gât. "Am nevoie de tine, Rodica," am reușit să spun. S-a întâmplat din nou, dar de data asta a fost mai rău. Nu a trebuit să explic mai mult. Ea a oftat la celălalt capăt, un oftat greu, nu de surpriză, ci de confirmare tristă. "Te-a rănit, Gheorghe." Ochii mi s-au umplut de lacrimi, dar vocea mi-a ieșit fermă. "Da, sună la poliție," a spus ea fără să ezite. "Asta nu e o consultație, e un ordin." "O să sun," am răspuns. "Dar înainte de asta, trebuie să te rog ceva. Știu că e mult, dar ai putea veni la micul dejun la ora 8 fix?" Tăcere. Am simțit cum mi se învârt angrenajele mentale.
Nu a întrebat de ce un mic dejun în mijlocul unui dezastru ca acesta. A înțeles. A înțeles că nu era vorba de mâncare, ci de martori, de autoritate. Nu vin la micul dejun, a spus în cele din urmă cu o voce tare ca marmură. Vin să țin o audiere. Unde e fiul tău acum? Își doarme beția, am șoptit. Bine, a spus ea, lasă-l să doarmă, nu-i vorbi, nu face zgomot. Fă doar ce trebuie să faci, voi fi acolo la 8. Și Gheorghe, da, faci ceea ce trebuie, lucrul cel mai greu și cel mai corect. Când am închis, am simțit un val de ușurare, atât de mare încât genunchii aproape că mi s-au înmuiat. Nu mai eram singur. Cavaleria era pe drum, iar a mea purta un costum de impecabil și știa Constituția pe de rost. Am respirat adânc și am format al doilea număr. Poliția, un operator de serviciu, a răspuns cu o voce obosită. Poliția Constanța, care este urgența dumneavoastră? Nu e tocmai o urgență chiar acum, am spus, încercând să-mi păstrez vocea calmă. Numele meu este Gheorghe Popescu. Aș dori să vorbesc cu comisarul Dan Ionescu, dacă e posibil. Domnule, este 4:30 dimineața. Comisarul este liber. Știu? Am insistat cu o fermitate care m-a surprins pe mine însumi. Mergem la aceeași biserică, Sfântul Nicolae cel Nou. Vă rog, trebuie să-l localizați. Este pentru un caz de violență domestică. Eu sunt victima. Tonul operatorului s-a schimbat instantaneu. Birocrația a lăsat locul urgenței. O clipă, domnule. Am așteptat cu inima bătând în coaste. Comisarul Dan este un om bun, un diacon la biserică. L-a văzut pe Mihai crescând. L-a avut în grupul de tineret, dar este și polițist. Nu-l sunam pe fratele Dan. Îl sunam pe comisarul Ionescu și aveam nevoie să acționeze ca atare. După câteva minute care s-au simțit eterne, vocea lui profundă și cunoscută a sunat la celălalt capăt, încă grea de somn. Frate Gheorghe, ce se întâmplă? Ești în siguranță? Și pentru a doua oară în acea noapte a trebuit să povestesc. A trebuit să-mi transform rușinea în cuvinte. Dan, Mihai m-a agresat, a venit beat acasă și m-a lovit. Vocea mi s-a rupt la lovit. Am auzit la celălalt capăt sunetul cuiva care se îmbracă repede. Unde este acum, frate, mai e acolo? Să trimit o patrulă imediat? Nu, am spus prea repede. Doarme acum, sunt sigur. Nu vreau să vină acum. Nu vreau sirene sau lumini care să trezească tot cartierul. Vreau să o fac în felul meu, cu demnitate. Știam că ceream ceva în afara protocolului. Am un plan, am adăugat. La ora 8, judecătoarea Rodica Rivas va fi aici. Vreau să vii și tu, Dan. Tu și alți 2 ofițeri. Vreau să intrați, să vă așezați și să gestionați asta ca oameni civilizați înainte să-l luați. Dan a oftat sfâșiat între regulă și afecțiune. Asta este extrem de neregulat, frate. Știu, am spus, dar mă cunoști. Îl cunoști pe Mihai. Știi că dacă ajunge o mașină de poliție cu sirene, o să o ia razna, o să strige, o să se opună. Nu vreau un spectacol. Vreau să mă privească în ochi, să o privească pe judecătoarea Rodica, să te privească pe tine. Vreau să înțeleagă ce-a făcut. Nu vreau să fie doar un alt bețiv târât afară din casă. Vreau să simtă greutatea dezamăgirii oamenilor lui. Mă înțelegi? A tăcut o clipă. Te înțeleg, a spus în cele din urmă. La ora 8 fix voi fi acolo. Dar promitem ceva. Imediat ce închidem, încuieți camera. Dacă se trezește și se întâmplă ceva, sună-mă imediat. Promit. Mulțumesc, Dan. Domnul să te ocrotească, frate. A închis. 2 apeluri făcute, unul personal rămas. Am format numărul Sunday în capitală. A răspuns la prima sonerie, de parcă mă așteptase. Știam că ești tu, a fost primul lucru pe care l-a spus. Am simțit. Ce ți-a făcut? Asta-i sora mea. Întotdeauna a avut firul acela invizibil cu mine. I-am povestit totul. Vaza spartă, strigătele, împingerea, palma. Ea a ascultat în tăcere. Se auzea doar respirația ei. Când am terminat, nu a spus, te-am avertizat sau trebuia să pleci mai devreme? A întrebat doar, cu o voce strânsă de furie și afecțiune,
Ce ai de gând să faci?" "I-am sunat pe Rodica și pe comisarul Dan," am răspuns epuizat. "Vin la 8, îl predau." Un suspin i-a scăpat. "Oghiță, îmi pare atât de rău." "Știu. Am vrut doar să știi. Cineva din familie trebuie să știe ce fac, ca să mă poți reaminti de seara asta, dacă vreodată mă voi îndoi." "Îți voi reaminti," a promis ea. "Mâine dimineață iau primul autobuz. Voi fi acolo până după amiază. Ai grijă și ține minte asta. Ești cel mai puternic om pe care îl cunosc." Am închis. Am așezat telefonul fără fir pe bază. Cei 3 stâlpi ai planului meu erau în picioare: autoritatea morală, legea și familia. Eram epuizat, frânt până în suflet, dar în același timp mă simțeam ciudat de ușor, de parcă o greutate de 2 tone fusese ridicată de pe spatele meu. Greutatea tăcerii. M-am uitat la ceas, aproape 6. Cerul începea să se lumineze de la un negru adânc la un gri albastru învinețit. Furtuna de afară se domolea. Aveam 2 ore să termin micul dejun, să mă curăț, să mă pregătesc pentru bătălia finală. M-am dus în bucătărie și am început să fac gemul de caize. Dreptatea, până la urmă, avea să fie servită cu un gust dulce amărui. Lumina cenușie a zorilor a început să se strecoare prin ferestre, dezvăluind dezordinea tăcută a veghei mele. Făină pe podea, boluri murdare în chiuvetă, mirosul dulce, greu de chifle care pătrundea totul. Cerul era palid, spălat de ploaie. Era liniștea de după furtună și simțeam o liniște similară în interior. Străină, rece, dar fermă. Oboseala mi-a păsat pe umeri ca o manta. Dar mintea mea lucra ascuțit, mai puțin de 2 ore. Trebuia să pun scena la punct. Nu era suficient să am legea de partea mea. Mihai trebuia să vadă ce pierdea, să vadă într-un mod concret căminul pe care îl distrugea, tatăl pe care îl arunca peste bord. Pedeapsa nu avea să fie doar legală, ci vizuală și emoțională. Am început să curăț bucătăria cu o energie nouă. Am spălat vasele, frecând tare, de parcă voiam să frec toată murdăria de pe propriul meu suflet. Le-am uscat, le-am pus la loc. Am măturat făina de pe podea. În 20 de minute, bucătăria strălucea de parcă violența nopții nu s-ar fi întâmplat niciodată. Era o fațadă, o minciună frumoasă și ordonată, exact ca viața mea din ultimii 2 ani. Apoi m-am ocupat de mâncare. Chiflele erau gata, grămezi din ele pe un platou de ceramică albă. M-am dus la cămară și am scos o conservă de caise în sirop. Am golit conținutul într-o cratiță. Am adăugat zahăr brun, un praf de scorțișoară și nucșoară rasă. În timp ce fierbeau la foc mic, mirosul dulce și condimentat s-a amestecat cu untul. Era mirosul copilăriei lui Mihai. Când se îmbolnăvea, îi făceam același gem să-l mănânce cu pâine prăjită. Îl numea medicamentul meu dulce. Ce ironie! În dimineața aceea îi pregăteam cel mai amar medicament al vieții lui și el nici nu bănuia. În timp ce gemul se îngroșa, am pus o oală mare cu apă și sare să fac mămăligă, fină și cremoasă, cu unt și puțină brânză sărată la final. Mâncare pentru suflet ca pe vremuri, dar în ziua aceea avea gust mai mult a cină de taină. În timp ce apa fierbea, m-am concentrat pe un detaliu important: cuțitele. Aveam un set pe care mi-l dăduse Maria acum mulți ani, dar mânerul cuțitului meu preferat se crăpase. Sanda, mereu atentă, îmi trimisese un set nou din oțel german într-un bloc de lemn. Le țineam ascuțite ca briciul. Am scos cuțitul mic pentru a tăia fructe, căpșuni, pepene, pentru a garnisi masa. Fiecare tăietură era curată, precisă. Mă mișcam ca omul care am fost toată viața un bucătar practic, dar în dimineața aceea era altceva în mâinile mele. Precizia unui chirurg care se pregătea pentru o operație de care depindea viața pacientului. Și, într-un fel, viața mea depindea de ce urma să se întâmple. Cu mâncarea aproape gata, era timpul pentru masă. Am deschis vitrina veche, aceeași pe care o lovisem. Am trecut mâna peste lemnul întunecat, simțind istoria în fiecare fibră. Înăuntru era moștenirea mea, vesela de nuntă, paharele mamei. Mai întâi, fața de masă.
M-am dus la dulapul din hol și am scos-o pe cea mai bună, albă, din in, cu dantelă lucrată de mână de bunica mea. O foloseam atât de rar, încât încă mirosea a săculeții de lavandă din sertar. Am întins-o peste masă. Albul pur a acoperit lemnul ca o pânză, pregătită pentru scenă. Apoi vesela. Am scos farfurii, cești, farfurioare, albe cu margine aurie și floricele albastre. Le-am spălat una câte una pentru a îndepărta praful, le-am uscat cu o cârpă moale și am așezat 4 locuri. Unul în capul mesei pentru mine, altul la dreapta mea pentru judecătoarea Rodica, altul la stânga mea pentru comisarul Dan și ultimul la celălalt capăt, vis-a-vis de mine în locul lui Mihai. Am așezat tacâmurile de argint, șervețelele de in împăturite, vaza cu o camelie albă în centru. Masa arăta ca pusă pentru un rege sau pentru un sacrificiu. Uneori linia dintre cele două e foarte fină. Totul era gata, mâncarea, masa, lipseam doar eu. Am urcat scările, scârțâiau mereu în același tipar. Am trecut pe lângă ușa lui Mihai. Îl auzeam sfărăind. Sfărăitul acela greu al cuiva care doarme fără conștiință, fără nicio idee despre cutremurul care se apropia. Pentru o clipă am simțit o înțepătură de milă, o dorință aproape insuportabilă de a deschide ușa, de a-l scutura și de a striga: trezește-te, fiule, trezește-te înainte să fie prea târziu. Dar nu am făcut-o. Am inspirat adânc și mi-am continuat drumul spre camera mea. Camera mea era refugiul meu, ordonată, simplă, cu plapuma cusută de mine, perdele din dantelă care filtrau lumina cenușie. Am intrat în baie și m-am uitat în oglinda mare. Lovitura era mai rea, vânătaia de sub ochi aproape neagră, buza mai umflată. Aveam nevoie de un duș. Am spălat frica, făina, transpirația, am dat drumul la apa fierbinte. Am lăsat aburul să umple baia, în timp ce apa curgea pe spatele meu învinețit, ardea, dar și alina. Am încercat să nu mă gândesc, doar să simt apa, săpunul. Când am ieșit, m-am uscat și m-am dus la dulap. Nu am ezitat. M-am dus în spate, unde îmi atârn hainele pe care nu le folosesc aproape niciodată, și am scos costumul. Un costum închis de duminică, vestă bleu marin, sacou la un rând și pantaloni bine călcați, cămașă albă apretată, elegant, sobru, genul folosit pentru biserică, pentru o înmormântare sau, după cum urma să descopere el, pentru un proces. L-am îmbrăcat. Mi se potrivea perfect. Mi-am pieptănat părul pe spate cu grijă. M-am întors la oglindă. Contrastul costumului închis cu pielea mea palidă și vânătăile făcea ca semnele să iasă și mai mult în evidență. Și exact asta voiam. Nu aveam să ascund nimic. Rănile mele aveau să fie martorii mei. Mi-am pus centura lombară pe care o aveam depozitată, de culoarea pielii, discretă. Am prins-o sub cămașă, strângând-o. Mi-a susținut imediat spatele, ameliorând durerea loviturii în vitrină și forțându-mă să stau drept. Nu aveam să mă încolăcesc, nu în ziua aceea. M-am uitat la ceasul de pe noptieră. 7:40. Era aproape timpul. Am coborât din nou. Casa mirosea a cafea și pâine caldă. Am umplut ibricul de porțelan cu cafeaua proaspătă, am servit mămăliga într-o terină, gemul într-un bol de sticlă. Am așezat totul pe masă. Totul perfect. Periculos de perfect. M-am așezat pe scaunul meu din capul mesei. Mi-am netezit pantalonii peste genunchi. Mâinile îmi erau calme. Inima îmi bătea într-un ritm lent și constant. Eram gata. Apoi l-am auzit. Pașii de la etaj, geamătul patului, târșâitul de picioare goale pe lemn. Cunoșteam acel ritual ca pe o rugăciune. Era sunetul mahmurelii, al unui om care se mișcă printr-o ceață de durere de cap și ușoare remușcări. Am rămas așezat, nemișcat, mâinile împreunate în poală. Eram imaginea seninătății, o statuie în capul unei mese de război. Apa de la baie a început să curgă. Un duș rapid. Făcea asta mereu, de parcă apa putea să spele nu doar murdăria trupului, ci și pe cea a sufletului. Săracul. Murdăria lui era mai adâncă.
Pașii și-au reluat drumul, acum coborând scările, un pas după altul greu. Puteam ghici pe ce treaptă era după scârțâitul de la jumătatea drumului, până la finalul holului. A fost o pauză. Știam ce vede. Măsuța din hol și bucățile din vaza mea albastră pe podea. Nu le strânsesem. Le lăsasem mâna dins, ca să fie primul lucru pe care îl vede. Am sperat că va stârni o urmă de rușine în el. Ceea ce am auzit nu a fost un oftat de regret, ci un pufnet de dispreț. Apoi, zgomotul bucăților lovite cu vârful pantofului spre colț, de parcă ar fi fost gunoi. În clipa aceea, orice urmă de compasiune rămasă în mine s-a evaporat. A rămas doar răceala deciziei mele. Și apoi a apărut în tocul ușii sufrageriei. A stat acolo, sprijinit de ușor, clipind de la lumină. Soarele de dimineață intra prin fereastra mare, luminând masa aranjată. Purta pantaloni cachi șifonați și un tricou polo vechi, părul încă umed, fața umflată, ochii mici și înroșiți. Avea o barbă de câteva zile, dându-i un aer neglijat, învins. S-a uitat la scenă, fața de masă albă, vesela fină, tacâmurile strălucitoare, mâncarea aburindă, mirosul de cafea, pâine și scorțișoară. S-a încruntat, confuz. Se aștepta la strigăte, reproșuri sau, cel mult, la tăcerea mea plină de resentimente. Nu era pregătit pentru acea celebrare neexplicată. S-a uitat la mine și pentru prima dată părea să-mi vadă fața. Am văzut cum i s-au oprit ochii o secundă pe buza mea umflată, pe vânătaia de pe obraz. Reacția lui nu a fost groază sau vinovăție. A fost o tresărire aproape imperceptibilă la colțurile gurii, o scânteie de satisfacție, de putere. Confuzia a lăsat locul altceva, aroganței. Un zâmbet lent, strâmb, a apărut. Interpretase totul invers. În mintea lui bolnavă, acel ospăț nu era o capcană, ci o ofertă de pace, un steag alb. În capul lui, palma din noaptea precedentă funcționase. În sfârșit, mă frânsese, mă pusese la locul meu și acum, ca un tată bun supus, îl ospătam, cerându-i iertare cu mâncare. Era atât de absurd, atât de sucit, încât aproape aș fi râs dacă nu ar fi fost atât de tragic. Ei bine, a spus el cu o voce răgușită. Ce ospăț! Cui îi datorăm onoarea asta? Nu am răspuns. M-am uitat la el cu fața neutră. Tăcerea mea părea să-l amuze și mai mult. A târât scaunul de la celălalt capăt și s-a lăsat să cadă cu un zgomot puternic. A apucat șervețelul de in, l-a privit cu un rafinament fals și l-a lăsat să cadă pe picioare. A întins mâna și a luat cea mai perfectă chiflă din coș. Trebuie să recunoaștem, tată, a spus el, ridicând-o ca pe un toast. Nimeni nu face chifle ca tine. A mușcat-o în bucătură mare, amestecat cu gura deschisă, lăsând firimituri să cadă pe fața de masă albă. După ce a înghițit, mi-a arătat cu bucata care îi rămăsese în mână, arătând spre mine cu ea. Așa se face, tăticule, a spus el, vocea plină de acea mândrie crudă. Vezi cum cu puțină disciplină lucrurile revin la locul lor. Eu sunt stăpân aici, punct. Cuvintele lui m-au străpuns, dar nu am lăsat să se vadă. Pe din afară eram gheață. În interior, fiecare frază era un cui în plus în sicriul vieții mele anterioare. Nu exista remușcare. Exista mândrie, mândrie că mă lovise și mă umilise. El credea că violența era răspunsul. M-am uitat la el de la celălalt capăt. Tăcerea s-a întins, a ridicat din umeri, s-a dus să-și toarne cafea. Exact atunci a sunat soneria, ding-dong. Un sunet clar, precis, punctual. Mihai a înghețat, mâna suspendată deasupra ibricului de cafea. O încrețitură de iritare i-a marcat fruntea. Cine naiba vine la ora asta? A invitat pe cineva? Da, am spus. A fost primul cuvânt pe care l-am rostit în dimineața aceea. Vocea mea a sunat calmă, fermă. I-am invitat. Ce? A mormăit el, trântind cana jos. Nu vreau să văd pe nimeni. Dă-i afară, oricine ar fi. Am ignorat ordinul. Mi-am pus mâinile pe masă. M-am ridicat încet și m-am îndreptat. Mi-am netezit partea din fața sacoului. Am mers fără grabă pe hol. Tată, nu m-ai auzit? A strigat el în spatele meu. Am spus să-i dai afară.
Nu m-am uitat înapoi. Pantofii mei făceau un sunet moale pe lemn. Am ajuns la ușă, am respirat adânc, am văzut reflexia mea distorsionată în sticlă, un bărbat în bleu marin, cu fața tumefiată, dar cu postura unui rege bătrân. Era momentul. Am răsucit clantā și am deschis. Aerul de dimineață, proaspăt și umed, a intrat în casă. Pe prispă se aflau cele 3 persoane pe care le așteptam. Judecătoarea Rodica, impecabilă într-un costum de in, de culoarea caisei, colier de perle și o expresie serioasă care ar face orice avocat să tremure. Lângă ea, comisarul Dan, înalt, în uniformă, șapca perfect presată în mână, fața dură de îngrijorare și datorie. În spatele lor, 2 ofițeri tineri cu expresii profesionale, neutre. M-am uitat la Rodica. Ea s-a uitat la fața mea, la buză, la ochi. Am văzut o sclipire de furie în privirea ei, dar a controlat-o într-o secundă. A dat doar un semn din cap, abia perceptibil. "Sunt aici," spunea acel gest minimal. "Bună dimineața, Gheorghe," mi-a spus ea cu vocea fermă a unei judecătoare. "Bună dimineața, Rodica. Comisare?" am răspuns cu aceeași liniște. "Intrați, cafeaua este servită." M-am dat într-o parte. Au intrat în tăcere, unul câte unul. Simpla lor prezență a umplut holul. Autoritatea intra în casa mea. Au mers în spatele meu spre sufragerie. Mihai, care se ridicase, iritat de zarvă, era în ușă când ne-a văzut apărând și acolo a fost, când lumea lui s-a prăbușit. Văzând grupul intrând, văzând-o pe judecătoarea Rodica, cu ținuta ei de sală de judecată, văzând uniforma lui Dan și a celorlalți ofițeri, fața ei s-a descompus. Aroganța s-a evaporat ca zahărul în apă. A trecut de la iritare la confuzie și de la confuzie la panică absolută. Sângele ei s-a scurs din față. Ochii lui au mers de la mine la ei, de la ei la mine. A deschis gura, dar nu a ieșit nimic. Mâna care ținea bucata de chiflă s-a lăsat moale. Chifla a căzut, a lovit farfuria de porțelan cu un zdrângănit sec, s-a rostogolit și s-a sfărâmat pe podea. Acel sunet mic a marcat sfârșitul domniei lui. Tăcerea dintr-o dată a fost grea. Se auzea doar tic-tacul ceasului din sufragerie. Fiecare secundă marca agonia lui Mihai. Era înghețat, fața cenușie, ochii larg deschiși, căutând o ieșire unde nu exista niciuna. S-a uitat la mine și pentru prima dată am văzut o întrebare îngrozită în ochii lui. "Tată, ce ai făcut?" Nu a trebuit să răspund. Judecătoarea Rodica a făcut-o prin acțiunile ei. Cu un calm pe cât de elegant, pe atât de intimidant, a făcut un pas înainte. L-a ignorat pe Mihai ca și cum ar fi fost o piesă de mobilier. A mers la masă cu un pas ferm. Nu s-a așezat în locul pe care îl pregătisem în dreapta mea. Nu. S-a dus în capul mesei opus, scaunul pe care Mihai îl lăsase liber, scaunul care, alături de mine și Maria, fusese mereu al meu, al șefului familiei. L-a tras cu o mișcare lină. Sunetul lemnului pe podea a rezonat în cameră. S-a așezat. Și-a ajustat sacoul, și-a așezat geanta pe podea și apoi s-a uitat la Mihai. Nu era furie sau compasiune în privirea ei, ci doar greutatea a 60 de ani de prietenie cu mine și o viață întreagă aplicând legea. Era o privire care dezbrăca sufletul. Sub ea, Mihai părea să se micșoreze. Omul acela mare, care cu ore înainte mă aruncase de perete, arăta acum ca un copil neîndemânatic și speriat, stând într-o cameră prea mare pentru el. Comisarul și ceilalți 2 ofițeri stăteau în prag, poziționați strategic. Nu au spus nimic. Nu era necesar. Uniformele lor, centurile cu arma, spuneau totul. Ei erau consecința. Judecătoarea Rodica a întins mâna și a luat tibricul de porțelan. "Cafeaua asta miroase minunat, Gheorghe," a spus ea cu aceeași voce pe care ar fi folosit-o la un ceai pentru bătrâni. A turnat o ceașcă, a adăugat puțin lapte, a amestecat cu o linguriță de argint. Zgomotul metalului împotriva porțelanului a tăiat tensiunea. A luat o înghițitură, a pus ceașca jos cu grijă și, în sfârșit, i-a vorbit lui Mihai. "Mihai," a început ea, iar vocea ei era joasă, dar umplea camera.
Îmi amintesc când erai băiat și veneai alergând la gard cu o păpădie în mână. Uite, mătușă Rodica, o floare pentru dumneavoastră. A înghițit în sec. Îmi amintesc că îmi cărai sacoșele de la piață, chiar dacă erau mai grele decât mine. Erai atât de politicos, atât de atent. Lăsați, mătușă Rodica, nu vă obosiți, obișnuiai să spui. A făcut o pauză, a mai luat o înghițitură. Fiecare cuvânt era o mică lovitură de realitate, descrierea omului care ar fi trebuit să fie versus cine era acum. Nu era o acuzație, era un elogiu. Mama ta, a adăugat ea, și numele Mariei a plutit în aer. Ar fi atât de mândră de băiatul acela, cel care a devenit bărbat, a intrat la facultate, mândria cartierului, a tatălui său. S-a uitat la mine o secundă, apoi înapoi la Mihai. Tonul ei s-a năsprit. Unde e omul ăla, Mihai? El a deschis gura. Mătușă Rodica, eu... Nu știu despre ce vorbiți. Asta e doar o neînțelegere de familie. A fost cel mai rău lucru pe care putea să-l spună. O neînțelegere de familie? A repetat ea cu ironie. Privește fața tatălui tău, Mihai. Privește-o. Ei bine, buza aia spartă, vânătaia aia de sub ochi. Ți se pare o neînțelegere. El și-a lăsat privirea în jos, la firimiturile de chiflă. Nu, a spus ea, vocea acum ascuțită, asta are un nume și amândoi știm care este. Acesta a fost semnalul pentru comisar. A făcut un pas înainte, scoțând un carnețel mic din buzunar. Prezența lui a devenit mai mare. Mihai Popescu, a spus el fără urmă din fratele Dan pe care îl știam de la biserică. În ultimele 6 luni am primit mai multe plângeri de la vecini. Muzică tare, strigăte, certuri la ore nepotrivite. Mihai s-a micșorat și mai mult. Avem și o înregistrare a unei altercații la un bar de mâna a doua acum 3 săptămâni. Ați fost văzut implicat într-o bătaie. Ați plecat cu un avertisment. El a ridicat privirea, surprins că știa. Și avem notificare de la 2 opriri în trafic, unde erați cât pe ce să fiți tras pe dreapta pentru conducere imprudentă după ce ați părăsit același local. Pe scurt, a închis el carnețelul. Erați deja pe radarul nostru. O tăcere grea s-a așternut. Și apoi azi, la 4:37, am primit un apel. Raport de agresiune la această adresă. Victima, tatăl dumneavoastră, Gheorghe Popescu. Fiecare cuvânt al comisarului era un alt cui. Cazierul lui, citit cu voce tare în sufrageria copilăriei lui, în fața omului care îl văzuse crescând. Umilirea era aproape palpabilă. M-am ridicat în picioare. Toți ochii au venit spre mine. Mă durea spatele, dar centura mă ținea drept. Nu aveam să mă încovoi. Am ocolit masa și am stat lângă scaunul Rodicăi. Mi-am pus mâna pe umărul ei și i-am simțit fermitatea. M-am uitat la fiul meu pentru prima dată după mult timp. El a fost cel care și-a întors privirea. Mihai, am început cu o voce pe care nu o recunoșteam ca fiind a mea. Nu avea dulceață, ci doar claritatea cuiva care a traversat iadul. Vreau să înțelegi un lucru. Nu e vorba de ură, e vorba de ceva mai complicat. Înainte de a coborî în sufragerie, îmi pusesem puțin ungüent pe buze, fără culoare. Nu voiam să maschez, doar să le împiedic să se spargă mai mult. Ceea ce aveam de spus trebuia să iasă întreg, fără bâlbâieli. Nu i-am sunat din ură, Mihai, am spus, marcând fiecare silabă. I-am sunat pentru că te iubesc. El a scos un râs amar. Mă iubești și de asta chem poliția. Uneori am răspuns fără să clipesc. Cel mai mare act de dragoste nu este să protejezi pe cineva de consecințele acțiunilor sale, ci să-l pui chiar în fața lor, clar, ca să nu le poată ocoli. Camera a amuțit. Se mișca doar aburul din cafea, ridicându-se în mici fire. Capcana era întinsă, martorii la locul lor, legea prezentă. Era timpul ca victima să vorbească. Mihai a râs nervos. Tu numești asta dragoste. Vocea i s-a rupt. Asta e trădare. Mă predai unor străini. E o problemă de familie, tată, a noastră. Nu, Mihai, a tăiat Rodica, rece ca un bisturiu.
A încetat să mai fie o problemă de familie când ai ridicat mâna împotriva omului care te-a crescut. În momentul acela a devenit o problemă a comunității, a legii și, dacă îmi permiți, și a mea. Forța ultimei sentințe l-a redus la tăcere. A te certa cu mine era una. A te certa cu judecătoarea Rodica Rivas, cu totul alta. Încă aveam mâna pe umărul ei, bând din puterea ei. M-am uitat la fiul meu, acel om copil speriat peste masă și, în sfârșit, torentul de cuvinte pe care îl înghițisem de 2 ani a ieșit. Problemă de familie, am repetat, vocea joasă, dar încărcată. Hai să vorbim despre familie atunci. Familia e mama ta, Maria. Să se ridice noaptea ca să lucreze în 2 schimburi la port, mâinile pline de bătături, spatele înțepenit, ca tu să poți avea cărți și mâncare. Aia e familie. Am făcut un pas spre el. Familia sunt eu, Mihai. Când ea a murit, am făcut orice, cusut, curățenie, cărat saci, ca să nu-ți lipsească taxa la facultate, ca să poți avea o viață mai bună decât a noastră. S-a afundat puțin în scaun. Și ce ai făcut cu familia asta? Am continuat, vocea tremurând acum, nu de slăbiciune, ci de o furie dreaptă. Ai luat sacrificiul mamei tale și al meu și l-ai scuipat. Ți-ai luat durerea retrogradării, frustrarea ta, incapacitatea ta de a înfrunta viața ca un bărbat și ai transformat-o într-o armă. Și ai îndreptat arma aia spre mine, singura persoană din lume care nu ți-a dat drumul la mână, niciodată. Lacrimile au început să cadă, dar nu le-am șters. Le-am lăsat să curgă martori lichizi ai durerii mele. Noapte de noapte, Mihai, am șoptit. Noapte de noapte stau în bucătăria aia și mă rog, dar rugăciunile mele s-au schimbat. Înainte ceream pentru viitorul tău, pentru siguranța ta. Acum îi cer lui Dumnezeu să vii acasă și să te duci direct în pat, să nu-mi vorbești. Îi cer ca otrava ta să nu mă stropească. Îi cer să fiu invizibil în propria mea casă. Ai transformat casa mea într-o închisoare. Ai transformat dragostea mea de tată într-o sentință. Eu nu am vrut să te rănesc, a bâlbâit el, ridicând capul în sfârșit. Ochii lui erau plini de lacrimi, dar erau lacrimi de autocompătimire. Am avut prea mult, mi-am pierdut mințile. Nu se va mai întâmpla, tată. Jur pe Dumnezeu. Nu, l-am întrerupt, clătinând capul încet. Nu invoca numele lui Dumnezeu în casa asta. Nu azi. De câte ori te-am auzit spunând că nu se va mai întâmpla? Câte dimineți cu mahmureală plângând, cerând iertare. Și eu, ca un prost, le-am crezut pe toate. Te-am iertat, te-am acoperit. Am curățat mizeriile tale, am mințit vecinii, mi-am ascuns lacrimile, te-am protejat. Și știi ce a realizat iertarea mea? M-am aplecat peste masă, sprijinindu-mi degetele pe fața de masă. Ți-a dat permisiunea. Tăcerea mea și iertarea mea ți-au spus că e în regulă să strigi, să spargi, să umilești. Iar noaptea trecută ți-au spus că poți să mă lovești. Cuvântul lovești a rămas plutind de neșters. Și știi care a fost cel mai rău lucru? Am continuat cu o șoaptă răgușită. Nu a fost durerea. Durerea fizică trece. Vânătaia se va retrage. Buza se va vindeca. Cel mai rău a fost tăcerea ta de după. Spatele tău urcând scările. De parcă tocmai ai fi călcat pe o insectă. Lipsa ta absolută de remușcare. M-am uitat la comisar. Avea o față serioasă și ochii umezi. Tata a 2 fete, înțelegea. Te-am văzut născându-te, Mihai, am continuat. Eram acolo când mama ta a țipat de durere și de bucurie în aceeași cameră. Te-am ținut în brațe când erai încă mov și plângeai. Și m-am gândit că nu e nimic în lume ce n-aș face pentru tine, iar dragostea pe care o simt pentru tine rămâne cel mai puternic lucru pe care îl am. Dar dragostea mea nu mă obligă să fiu sacul tău de box. Dragostea mea nu mă obligă să fiu complice la distrugerea ta. A te proteja de tine însuți în acest moment ar însemna asta. A te ajuta să te distrugi și să mă iei și pe mine cu tine. El a început să plângă pe bune, cu hohote de copil. Tată, te rog, nu faci asta.
O să merg la reabilitare, o să mă las de alcool, o să mă întorc la biserică, orice vrei, dar nu-i lăsa să mă ia. Te rog, e o chestiune de familie. E familie. Comisarul și-a adres vocea. Legea este clară în cazurile de agresiune, Mihai, a spus el fără ezitare. Nu este ceva ce putem ignora. Și ce o să spună lumea? A încercat el într-o ultimă încercare disperată, făcând apel la rușinea mea. Atunci m-am uitat la ceasul meu de mână, cel care fusese al Mariei. 8:15. Mi-am întors ochii înapoi la el. Nu-mi pasă ce spune lumea, am răspuns calm. Am petrecut 2 ani trăind îngrijorat de asta și uite unde am ajuns. De azi înainte sunt 2 lucruri care contează pentru mine. Viața mea și liniștea mea. Iar liniștea mea, Mihai, începe cu absența ta din casa asta. M-am așezat înapoi pe scaun. Am luat șervețelul, l-am așezat în poală și mi-am servit mămăligă. Nu aveam să o mănânc. Stomacul îmi era înnodat, dar gestul era simbolic. Îmi revendica masa, viața, Rodica a încuvințat. L-a privit pe Mihai, care era o epavă. Lacrimile tale nu mă mișcă, băiete, a spus ea fără urmă de dulceață. Lacrimile unui abuzator sunt mereu pentru el însuși. Niciodată pentru durerea pe care a cauzat-o. Faptul că tatăl tău face asta îți dă singura șansă care ți-a mai rămas. Să te uiți în oglindă. Fără scuze, fără sticlă, fără scutul iertării lui ușoare, te obligă să te maturizezi. Și asta, Mihai, este cel mai greu și mai adevărat act de dragoste pe care îl vei primi vreodată. Apoi s-a uitat la comisar și a făcut un gest ușor. Era ciocanul bătând în masă. Procesul se terminase. Sentința urma să vină. Comisarul și-a pus carnețelul la loc, a făcut un pas înainte. Ofițerul tânăr s-a poziționat în spatele lui Mihai. Aerul, care era deja dens, a devenit aproape irespirabil. Mihai Popescu, a spus Dan cu voce oficială, vă rog să vă ridicați și să vă puneți mâinile la spate. Hohotele lui Mihai s-au tăiat. A ridicat privirea cu un amestec de panică și neîncredere. Nu poți să vorbești serios, a bâlbâit el. Dan, te rog, m-ai văzut de când eram băiat. Mă arestezi în casa mea, în fața tatălui meu? Te arestez tocmai pentru tatăl tău, a răspuns el, și pentru că legea mă obligă. Nu face asta mai dificil. Ofițerul a făcut un pas. Mișcarea aceea a fost cea care l-a rupt. A împins scaunul în spate cu un zgomot și s-a ridicat brusc, fața roșie de furie. Nu mă atingeți, a urlat el, arătând cu degetul spre oameni. Asta e o absurditate, e o afacere de familie, e tatăl meu, ne-am certat, mi-am pierdut cumpătul. Spune-le, tată, spune-le că nu vrei să depui plângere. Toată lumea din cameră s-a întors spre mine. Era ultima ușă deschisă pentru a da înapoi. Pentru o secundă inima mi s-a micșorat. Al vedea pe fiul meu așa, încolțit, mă durea mai mult decât orice lovitură. Aveam în mână o batistă de mătase pe care mi-o dăduse Maria, cu magnolii imprimate. O apucasem venind în jos, anticipând lacrimile. O strângeam atât de tare încât încheieturile mi se albisera. M-am uitat la el. M-am uitat la omul acela pe care eu însumi îl adusesem pe lume. Cel pe care îl învățasem să meargă pe bicicletă, să conducă, să se bărbierească. Și mi-am găsit vocea. Am spus tot ce aveam de spus. Mihai, am răspuns, vocea joasă, dar clară. Nu voi minți pentru tine, niciodată. Cuvintele acelea au fost semnătura de la baza sentinței. Fața-i s-a prăbușit. Furia a lăsat locul disperării totale. Umerii ei s-au lăsat. Te rog, a șoptit, nu face asta. Comisarul nu a mai așteptat. Cu o mișcare învățată de 100 de ori, i-a luat brațul și l-a întors. Celălalt ofițer i-a prins cealaltă mână, iar apoi s-a auzit clicul metalic al cătușelor închizându-se, sunetul libertății mele și al celei mai adânci căderi a lui. Mihai a scos un geamă de înfrângere. Nu s-a mai luptat. A stat nemișcat, capul plecat, umerii lăsați în timp ce Dan îi citea drepturile. Nu era exact discursul din filme, dar esențialul era acolo. Avea dreptul la un avocat, să rămână tăcut că tot ce spunea va fi folosit împotriva lui.
În timp ce îl scoteau din sufragerie, a trecut pe lângă mine și s-a oprit pentru o clipă. A ridicat capul și s-a uitat la mine, fața udă de lacrimi. Am crezut că o să-mi ceară iertare. O să regreți asta, tată, a spus în schimb, cu un fir de voce plin de venin. O să rămâi singur în casa asta veche, cu vechiturile tale, și o să regreți. A fost ultima lui încercare de a insufla frică, dar frica din mine murise în dimineața aceea. M-am uitat la el fără să clipesc. Nu am simțit ură, am simțit o tristețe imensă și milă. S-ar putea ca într-o zi să mă doară că am ajuns aici, i-am răspuns senin, dar nu voi regreta niciodată că mi-am ales propria viață azi. Comisarul l-a tras ușor și au continuat spre ușă. I-am auzit traversând holul. Celălalt ofițer a deschis ușa. Lumina soarelui a inundat. Nu m-am dus la ușă. Nu voiam să văd fețele vecinilor care se uitau pe la ferestre. Nu voiam să văd expresia fiului meu intrând în mașină. Am rămas în sufragerie, la intrare, în interior. Am ascultat pașii lui pe prispă, vocea joasă a comisarului și apoi trântitura ușii mașinii, un sunet gol, apoi motorul depărtându-se până când totul a amuțit. Dar era altfel de tăcere, nu tăcerea grea din zori, ci una ușoară. Dureroasă, da, dar curată, tăcerea unei case fără frică. Am rămas acolo nu știu cât timp. Mușchii mei, încordați ore în șir, au început să se relaxeze. Adrenalina a plecat, lăsând o epuizare feroce. Genunchii mi s-au înmuiat. Înainte să cad, am simțit o mână fermă pe brațul meu. Era Rodica. Ofițerul care rămăsese a tras un scaun. S-a terminat, Gheorghe, a spus ea pentru prima dată cu o voce blândă. S-a terminat. Atunci, stând în propria mea sufragerie, cu mirosul de cafea și chifle încă în aer și cu cea mai bună prietenă a mea alături, mi-am permis să mă prăbușesc. Mi-am acoperit fața cu mâinile și am plâns. Am plâns pentru pierderea fiului meu, pentru rușine, pentru durere. Am plâns pentru copilul care fusese și pentru omul care nu devenise niciodată. Am plâns pentru singurătatea care știam că mă așteaptă și am plâns și pentru ușurarea terifiantă de a fi în sfârșit liber. Zilele de după arestarea lui Mihai au fost cele mai ciudate din viața mea. Casa mi se părea imensă. Fiecare scârțâit, fiecare tic-tac al ceasului rezona în golul pe care îl lăsase. La început îl așteptam la fiecare colț. Mă așteptam să-i aud pașii pe scări, televizorul la volum maxim, dar nu era nimic, doar tăcere, o tăcere care în primele zile era la fel de asurzitoare ca strigătele lui de dinainte. Rodica și Sanda au devenit mica mea armată. Sanda a strâns bucățile de vază cu o furie tăcută. Voi lipi fiecare bucățică, Ghiță, mi-a spus ea, dar sunt lucruri care, când se sparg, nu mai revin niciodată la fel. Nu vorbea doar despre vază. Rodica s-a ocupat de lumea exterioară. A vorbit cu vecinii, oferind o versiune scurtă și demnă a evenimentelor, tăind bârfele din rădăcină. Mihai e bolnav și avea nevoie de o intervenție serioasă. Gheorghe a fost curajos. A făcut ce trebuia făcut. Familia cere respect și rugăciuni. Cuvântul unei judecătoare pensionare cântărește mai mult decât 100 de zvonuri. M-au forțat să mănânc. Sanda făcea supe. Rodica aducea plăcintă cu brânză dulce. Dar totul avea gust de carton pentru mine. Mă simțeam ca și cum îmi priveam viața din afară, văzând un bătrân mișcându-se prin casa lui ca o fantomă. Cel mai rău erau nopțile. Să mă culc știind că camera de lângă e goală. Îmi imaginam unde ar putea fi, într-o celulă rece cu străini. Tatăl din mine urla, numindu-mă trădător. Aveam coșmaruri. Îl vedeam copil plângând în spatele graților și eu incapabil să ajung la el. Mă trezeam cu fața udă. În a treia zi, stând cu mine pe prispă, Rodica mi-a dat cel mai dur medicament. Gheorghe, destul, a spus ea direct. Încetează să te mai torturi. Nu tu l-ai pus acolo. Deciziile lui l-au pus acolo. Alcoolul l-a pus acolo. Furia lui l-a pus acolo. Tot ce ai făcut tu a fost să deschizi ușa ca să intre consecințele. Și ai făcut-o abia când viața ta era în pericol. Avea dreptate. Știam asta.
Dar inima unui tată nu înțelege logica. Ea bate în ritmul unei iubiri încăpățânate, adesea oarbe. În aceeași săptămână am făcut primul pas pentru propria mea siguranță. Mă simțisem mereu în siguranță acasă, aproape că nu încuia ușa în timpul zilei. Dar fraza, o să regreți asta, îmi găurise spatele minții. Am sunat o firmă și am instalat camere discrete pe prispă și un sistem de alarmă la uși și ferestre. Tehnicianul m-a învățat să armez și să dezarmez totul cu un mic panou de lângă ușă. În prima noapte am tastat codul și am auzit bipul, confirmând că casa era protejată. Am respirat puțin mai bine. Era doar un detaliu, dar era al meu. Siguranța mea nu mai depindea de starea de spirit a nimănui. Al doilea pas a venit la sfatul părintelui Ioan. A venit să mă vadă, mi-a adus o cărticică de psalmi și a stat cu mine mult timp. Trupul se vindecă, frate Gheorghe, mi-a spus el. Dar sufletul are nevoie de altfel de doctor. Mi-a dat cartea de vizită a unei psiholog, dr. Simona, specializată în traume de familie. Am ezitat. În generația mea nu vorbeam despre terapie. Vorbeam cu Dumnezeu, cu părintele, cu vecinii. Dar lumea se schimbă și aveam nevoie de altceva. Prima mea ședință cu dr. Simona a fost orice, dar nu ușoară. Biroul ei era un loc liniștit, cu fotolii confortabile și miros de mușețel. La început nu am putut vorbi. Rușinea mă sufoca. Ea nu a insistat. Pur și simplu a stat cu mine în tăcerea aceea până când am început să plâng. Și după ce am plâns, am vorbit. O oră întreagă despre frica mea, despre vinovăția mea, despre dragostea mea, despre furia mea. Ea a ascultat fără să judece. Pentru prima dată am simțit că cineva mă ascultă cu adevărat. În timp ce eu începeam să merg șchiopătând spre propria mea vindecare, Mihai începea pe a lui. Din cauza plângerii și a mărturiei mele, l-au acuzat de agresiune. Istoricul lui de scandaluri nu l-a ajutat. Rodica mi-a explicat că, fiind o primă infracțiune de violență, probabil nu-l vor închide mult timp, dar judecătorul îl va trimite aproape sigur la un program obligatoriu de reabilitare pentru alcoolism și gestionarea furiei. Și așa a fost. A petrecut 3 săptămâni în arest preventiv, așteptând audierea. În timpul acela a sosit scrisoarea. Un plic alb cu adresa de expediere a închisorii, numele meu scris cu scrisul lui. Mâinile îmi tremurau. M-am așezat în balansoarul de pe prispă ca să o citesc, cu soarele de după amiază pe umeri. Am deschis plicul încet. Tată, nu știu cu adevărat cum să încep. Presupun că îmi pare rău, nu e de ajuns. Am spus și am făcut lucruri de neiertat. Știu. Aceste 3 săptămâni aici, treaz, fără nimic care să mă distragă, au fost cele mai lungi și mai clare din viața mea. A trebuit să mă uit la omul în care m-am transformat și nu mi-a plăcut deloc ce am văzut. Am văzut un om slab, amar, care dă vina pe toți pentru problemele lui, mai ales pe singurul care a fost mereu lângă el. Nu mi-amintesc totul din noaptea aceea, dar îmi amintesc suficient. Iar imaginea feței tale, frica din ochii tăi, nu o voi uita niciodată. Mă urăsc pentru că ți-am cauzat asta. Când mi-au pus cătușele, te-am urât, am dat vina pe tine. Dar aici, în tăcerea asta, am înțeles. Nu tu mi-ai făcut asta, tu ai făcut-o pentru mine. Ai apăsat butonul de urgență pentru că avionul cădea și eu eram prea ocupat să mă cert cu stewardesa. M-ai oprit și, poate oricât de nebunesc ar suna, mi-ai salvat viața. Nu-ți cer să mă ierți. Nu merit. Am vrut doar să știi că înțeleg. Îți mulțumesc pentru că ai avut curajul pe care eu nu l-am avut. Mihai. Am citit scrisoarea de 2-3 ori. Lacrimile stompau rândurile. Nu erau doar de tristețe. Era ceva de ușurare, de speranță. Pentru prima dată în mai bine de 2 ani am simțit vocea adevăratului meu fiu. Nu monstrul beat, ci omul pierdut din interior. Cel care a promis odată că îi va face mândri pe mama și pe tatăl său. Totuși, drumul înainte era lung. Judecătorul l-a condamnat la 6 luni într-un centru de reabilitare cu internare și 1 an de eliberare condiționată cu terapie obligatorie.
6 luni păreau o eternitate. Dar pentru prima dată am văzut o lumină la capătul tunelului, un tunel lung, întunecat, îngust, dar lumină, în sfârșit. În acele luni m-am concentrat pe mine. Am continuat să merg la terapie cu dr. Simona. M-am întors la grupul de lucru al bisericii. Am început să o invit pe Rodica din nou la cafea. Încet, încet, casa mea a început să se simtă ca acasă și nu ca închisoare. Tăcerea a încetat să mă sperie, a devenit pace. Mi-am cumpărat o tabletă, una cu ecran mare. Am învățat să o folosesc pentru a citi știri, a face apeluri video cu Sanda. Lumea care se micșorase la pereții casei mele a început să se lărgească din nou. După cele 6 luni, un mediator de la centrul de reabilitare a sunat. Mihai terminase programul. Era treaz. Lucra ca ambalator de produse la un supermarket și locuia într-un apartament mic în celălalt capăt al orașului. Voia să mă vadă, nu acasă, nu singur, ci într-o sesiune de mediere cu un terapeut prezent. Inima mi s-a strâns, frică, speranță, îndoieli, toate deodată. Eram pregătit, voiam să-l văd. M-am uitat la sufragerie, la soarele de după amiază care intra, la plantele mele, la fotografii. Eram în pace. Întrebarea pe care mi-am pus-o a fost: sunt dispus să risc această pace? Întrebarea aceea a rezonat o săptămână întreagă. Am vorbit cu Rodica. Fidelă stilului ei, a fost practică. Orice ai decide, să fie pentru tine, nu pentru el. A-l vedea nu înseamnă a uita, a-l asculta nu înseamnă a deschide ușa casei. Am vorbit cu dr. Simona. Ea a mers direct la subiect. De ce îți e frică, Gheorghe? De el sau de partea din tine care vrea să ierte totul și să se prefacă că nu s-a întâmplat nimic? Întrebarea ei m-a străpuns. Nu mă temeam de Mihai cel de acum, treaz și supravegheat de lege. Mă temeam de mine însumi, de capacitatea aceea infinită a unui tată de a șterge, justifica, minimiza. Mi-a luat 7 zile să mă decid și în cele din urmă răspunsul nu a venit din cap, ci din inimă. Trebuia să merg. Nu pentru el, pentru mine. Trebuia să văd cu ochii mei dacă schimbarea era reală. Trebuia să închid capitolul ăsta cu un punct, nu cu pagini rupte. Sesiunea a fost într-o marți după amiază la un centru comunitar de lângă clinică. Un loc neutru. Am condus eu însumi. Mâinile îmi strângeau volanul atât de tare încât mă dureau încheieturile. Eram îmbrăcat cu o cămașă simplă din bumbac și pantalon de stofă. Mă simțeam ca și cum aș merge la o înmormântare. Mediatorul, domnul Preda, m-a primit la ușă. M-a dus într-o cameră mică cu o masă rotundă și 3 scaune. Era o carafă de apă și pahare. Mi-a spus că Mihai era pe drum. M-am așezat, spatele drept, mâinile în poală. Am așteptat. Fiecare secundă cântărea. Când ușa s-a deschis, omul care a intrat nu era monstrul din noaptea aceea, dar nici băiatul din fotografii. Era un străin. Era mai slab, fără umflătura de la alcool, care îi ascundea pomeții moșteniți de la Maria, părul tuns scurt, barba îngrijită. Purta o cămașă simplă călcată și blugi, dar cel mai mult se schimbase ochii. Nu mai erau roșii, injectați de furie, aveau o claritate obosită, privirea cuiva care a plâns mult și a trebuit să se uite în oglindă. S-a oprit în ușă când m-a văzut. Nu a zâmbit. Doar s-a uitat la mine cu panică și speranță amestecate. Mediatorul i-a indicat scaunul opus mie. S-a așezat lăsând spațiu. A explicat regulile, respect fără întreruperi. Scopul nu era să ne reconciliem, ci să comunicăm. Apoi i-a dat cuvântul lui. Mihai și-a împreunat mâinile pe masă. Îi tremurau puțin. S-a uitat la mâinile lui, nu la mine când a început. Tată, știu că nu am dreptul să-ți cer nimic, nici măcar să fii aici, a spus el cu voce joasă. Dar am cerut întâlnirea asta pentru că trebuia să o spun uitându-mă la fața ta. Trebuia să auzi de la gura mea. A tras aer în piept și a ridicat privirea. Îmi pare rău. Îmi pare atât de rău pentru răul pe care ți l-am făcut. Frica, umilirea. Simt fiecare țipăt, fiecare cuvânt crud, fiecare noapte prin care te-am trecut. Și regret într-un mod pe care nu ți-l poți imagina că am ridicat mâna la tine.
Nu există nicio scuză. Nu a fost alcoolul, am fost eu, un eu slab, amar și crud, și am să-mi petrec restul vieții căindu-mă. Lacrimile curgeau tăcute. Nu le-a șters. În program, a continuat el, ne obligă să privim dărâmăturile pe care le-am lăsat în urmă. Și dărâmătura mea ești tu. Aproape te-am distrus, tată, și îmi pare rău, nu repară nimic, dar am vrut să știi că știu ce am făcut. Nu mă mai ascund. Mediatorul s-a uitat la mine. Domnule Popescu, doriți să spuneți ceva? M-am uitat la el. Am căutat falsitate, teatru. Nu am văzut asta. Am văzut un om frânt, uitându-se la propriile lui bucăți. Te cred, Mihai, da, am spus în cele din urmă. Te cred că simți asta și te iert. El a scos un suspin, un sunet de ușurare atât de mare încât sufletul mi s-a rupt. Dar am continuat, iar vocea mi s-a năsprit. A ierta nu înseamnă a uita și nu înseamnă a ne întoarce la ce a fost. Gheorghe acela, tatăl care acoperea totul pentru tine, nu mai există. L-ai ucis în noaptea aceea. L-a durut, s-a văzut, dar trebuia să o spun. Sunt tatăl tău și am să te iubesc mereu, dar acum trebuie să mă iubesc mai mult pe mine. Relația noastră de azi înainte va avea limite clare. Tu ai casa ta, eu pe a mea. Tu viața ta, eu pe a mea. Nu vom mai locui împreună, niciodată. El a încuvințat, fără să se certe. Ne putem vedea din când în când, să bem o cafea într-un loc public, dar casa mea, Mihai, liniștea mea, nu mai sunt deschise furtunii tale. Trebuie să înveți să fii propriul tău refugiu. Fiecare cuvânt cântărea, dar a fost cel mai onest lucru pe care l-am spus vreodată. A trecut un an, am făcut pași mici, ne-am menținut înțelegerea. Odată la 2 săptămâni ne întâlnim la o cafenea la jumătatea drumului, mereu la aceeași masă lângă fereastră. El comandă cafea neagră, eu ceai cu lămâie și împărțim o felie de plăcintă cu mere. Vorbim despre slujba lui de ambalator, despre grădina mea, despre vreme, despre trecut puțin. El continuă terapia, merge la ședințele lui de alcoolici anonimi. Nu a mai atins o picătură de alcool de când a ieșit. Relația noastră nu e aceeași. Intimitatea oarbă de tată și fiu a dispărut. Poate pentru totdeauna. În locul ei a crescut ceva nou, un respect precaut, o dragoste cu hotare. E o relație mai tristă, poate, dar este sigură. Iar azi, pentru mine, siguranța valorează mai mult decât orice. Acum, stând pe prispa mea, simțind briza de după amiază, simt în sfârșit pace. Casa e liniștită, dar e o tăcere bună. E tăcerea mea. Fiul meu este viu, este treaz. Și la cei 40 și ceva de ani începe să fie omul care ar fi trebuit să fie la 20. A fost nevoie de un act teribil, de o durere imensă pentru a ajunge aici. Am învățat că dragostea unui tată nu constă în a îndura totul în tăcere. Dragostea adevărată constă uneori în a trasa o linie în nisip și a spune: te iubesc, dar mă iubesc mai mult pe mine, iar tu nu treci de aici. Și că uneori familia pe care alegi să te susțină, o judecătoare vecină, o soră care traversează jumătate de țară, este mai puternică decât sângele care încearcă să te scufunde. Și voi, ce ați fi făcut în locul meu? Credeți că am făcut ce trebuia? Spuneți-mi în comentarii și spuneți-mi din ce oraș ascultați. Dacă povestea asta v-a atins sufletul, lăsați un like ca să pot aduce în continuare mai multe povești ca aceasta. Vă mulțumesc pentru dragostea voastră. Acum pe ecran veți vedea și alte povești care sunt sigur că o să vă placă. Apăsați pe una ca să continuați să ascultați și nu uitați să vă abonați.